Suntem aproape, foarte aproape de finalul acestui maraton. Urmăriți gala premiilor Cotidian și la final, bineînțeles că nu puteam să nu invit pe Corina Mândru, directorul postului TVM. Nu știu de câți ani ne cunoaștem. O să precizez imediat. Cred că odată ce ai venit tu la Tele7 am început și eu emisiunea Cotidian. Din 2006, da, și nu la Tele7, la TVM, așa ne-am cunoscut în anul 2006, dar îmi cer scuze, eu sunt puțin emoționată, am mai fost astăzi invitată la o emisiune, n-am știut că mă vei invita la gala, da, a fost o surpriză totală. Câteva cuvinte despre emisiunea Cotidian? Da, păi, deci dacă ea funcționează din 2006, pot să spun că a fost o structură de bază, că în jurul acestei ore de la 16 la 17 în fiecare zi, cu această denumire Cotidian, practic s-a dus orice subiect, s-a adus orice subiect care prezenta interes pentru lumea liniștită, pentru lumea care iubește frumosul, lucru pe care eu îl apreciez, după cum se știe, în mod deosebit la un post de televiziune. Profit de ocazia asta să mai spun o dată că televiziunea este creată ca să aducă oamenilor liniște, relaxare, informare corectă și educare. Asta este lucrul pe care l-am ales noi să-l facem. Emisiunea Cotidian a menținut acest echilibru, aș zice eu, în tot valul acela de informații contradictorii cu care avem noi de a face și în toate structurile pe care le are o televiziune. Deci cam așa am văzut eu această emisiune. E o forfăteală maximă pentru că urmează momentul muzical. Dă-mi voie să-ți înmânești și ție o diplomă cu emisiunea Cotidian. Mulțumesc. Asta ca să fie amintirea și asta chiar este o surpriză. Mulțumesc foarte mult. Flori. Mulțumesc pentru sprijinul acordat și sperăm să reușim să facem mai mult în viitor. Acum 2 minute când m-a anunțat colegul Gabi Munteanu că trebuie să intru în emisiune, m-am gândit că va trebui să spun ceva, ce spun, mi-am adus aminte de această emisiune și de structura ei, dar mi-am dat seama că trebuie să-ți mânezi și o hârtie. Este noul plan pe care îl vei avea tu de îndeplinit sarcinile de lucru. Sarcinile de lucru, care, după părerea mea, este și în acest moment, ca și concept, rezultatul mai multor colegi ai noștri, inclusiv al tău. Și aș zice că ai putea tu câteva lucruri să le spui acum despre ce urmează să faci dacă tot încheiem. Că vine tortul, vine muzica peste noi, lucruri de cunoscut, atât vă spun. E un proiect nou la care lucrăm. Nu vreau să spun mai mult, să nu fure alții ideile. Le pot fura, niciunii dintre cei care le vor fura nu le vor putea realiza mai bine ca noi. Corect, ai spus-o bine. În final, mulțumim frumos celor de la Central pentru sprijinul acordat astăzi și tuturor celor care s-au implicat în realizarea acestui eveniment. Mai am o diplomă de acordat unor băieți care de pe la ora 12 sunt aici alături de noi. Nu vă puteți imagina cam câtă muncă a fost în spate cu instalarea acestor scule, pentru că se va cânta 100% live. Sunt cei de la What the Funk Band. Sunt o trupă pe care eu o îndrăgesc foarte, foarte tare și aveți toate aprecierile mele și o diplomă o dau solistului. Mulțumim frumos. Mulțumesc și eu. Momente speciale, deci rămâneți în continuare alături de noi pentru că urmează What the Funk Band. Vă mulțumesc și dumneavoastră, stimați telespectatori, pentru toată credibilitatea pe care mi-ați acordat-o pe parcursul acestor 7 ani. Aceasta a fost emisiunea Cotidian. Eu sunt Alida Cosma. Aceasta a fost gala premiilor Cotidian. Rămâneți cu What the Funk Band. Avem și noi piesă pentru prietena noastră Alida. Miss you, John Wayne, yeah! I've been holding out so long, I've been sleeping all alone, Lord, I miss you. I've been hanging on the phone, I've been sleeping all alone, I wanna kiss you sometimes. Ha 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 ha.
starving in my dreams. Lord, I'm gonna miss you, child. I've been waiting in a hall, waiting on your call, yeah. But when the phone rings, it's just a friend of mine that say, hey, what's the matter with you, boy? We're gonna come around to 12 with some Puerto Rican girls that just dynamite, yeah. We're gonna bring a case of wine, hey, let's go mess and fool around, you know, like we used to, yeah. Oh, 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 sometimes. Oh, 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 yeah. Oh, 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 sometimes. Come on. Oh, everybody, don't wait so long. Oh, baby, baby, baby. Oh, baby, why you wait so long? Won't you come on, come on? I'm gonna miss you. Oh, yeah, I'm gonna miss you. Yeah. Oh yeah. Won't you come on, come on? All right. Between. Let's get funky. Hey, come on. Do it now. Come on. Was a boogie singer playing in a rock and roll band. They never had no problem, yeah, burning down a one-night stand. And everything around me tried to stop the feeling so low. Now then I decided quickly, yes I did, to just go down and check out the show. And they were dancing and singing and moving to the groove. And just when it hit me, somebody turned around and shouted, play the fucking music, right boy, play the fucking music right.
fighting, losing every step on the way. No, I said I must go back there and check to see if things stay the same. And they were dancing and singing and moving to the grooving, and just when it hit me, somebody turned around and shouted, "Play the funky music, white boy. Play the funky music, right? Play the funky music, white boy. Lay down your boogie and play the funky music till you die. Till you die, yeah. Come on, sing it. It's hot, yeah, yeah. Hey, wait a minute. Now first it wasn't easy, changing rock and roll at night, and things was getting shaky. I think I'll never leave it behind. Oh, but now it's so much better. It's so much better now. I'm funky now in every way. Now, oh, and I cannot leave it. And how I learned my lesson today. Now they were dancing and singing and moving to the grooving, and just when it hit me, somebody turned around and shouted, "Play the funky music, white boy. Play the funky music, right? Play the funky music, white boy. Lay down a boogie and play the funky music till you die. Oh, till you die. Ah, yeah. Oh, till you die. Come on, boys. Play the funky music. Play the funky music. Play the funky music. I gotta keep on playing the funky music. Play the funky music. Play the funky music. Play the funky music. Gotta take it higher, but play the funky music, white boy. Play the funky music, right? Play the funky music, white boy. Play the funky music, right? Oh, play the funky music, white boy. Play the funky music, right? Play the funky music, white boy. Lay down your boogie and learn the funky music till you die. Two, four. Yeah, yeah, come on. Yeah. So good. Come. 1, 2, 3, 4. Ba-da-da-ba-ba-ba-da. Ba-da-da-ba-ba-da-da. Ba-da-da-ba-ba-ba-da. Ba-da-da-ba-ba-da-da. Ba-da-da-ba-ba-ba-da. Ba-da-da-ba-ba-da-da. Talking about the sad girls, yeah, yeah. And I say sad girls, talking about it, mad sad girls, yeah. See them out on the street at night, watching, picking up all kind of strangers. We can score in the park is nice, but you want a good time, oh yeah. Now you ask yourself who they are, yeah. Like everybody else, they wanna be talking about a sad girl, bad girl. Oh yeah,
I'm talking about sad bad girls, yeah. Friday night in the street is hot. Watching sun goes down on the body jet. Spirits high and they go down, yeah. Do you want a good time? Oh, yeah. Now you ask yourself who they are, yeah. Like everybody else, they wanna be guitar, come on. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Come on. Yeah, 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 yeah. 2, 3, 1, 2, 3, 4. You ask yourself who they are, yeah. Like everybody else, they wanna be sad girls talking by the bad girls, yeah. Bad girls, sad girls talking about the bad girls, yeah. Bad girls, sad girls talking about the bad girls, yeah, yeah, yeah. Oh, bad girls, sad girls talking about the bad girls, yeah. You ask yourself who they are, yeah. No, like everybody else, they wanna be escape this feeling of insecurity. I need it so much, but I don't think you really need me. But if we all stand up in the name of love and play the case of what we're dreaming of, I gotta say I only dream of you, but like a thief in the night, took away the love I knew. Relight my fire. Your love is my only desire. Relight my fire, 'cause I need your love. Turn back the time till the days when I love was new. Do you remember? Oh, no matter what was happening, I was there with you. But if they all stand up, what do we believe? And baby, live without the symmetries. The world moving wild by the dream. So baby, don't turn away, listening to what I gotta say. Oh, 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 oh.
'cause I need, oh, I need your love. Yeah. Walking up to walk on tonight. Yeah. It's a new day on the other side. Yeah. You have hope. Yeah. In your soul. In your soul. Keep on walking. Keep on, yeah. Just keep on walking. Keep on walking, just keep on walking. Yeah. Just keep on walking. Yeah. Come on. Strong enough to walk up through the night. I said a day on the other side. Just like I hope in my soul. And I keep on walking, babe. Keep on walking. Real life on fire. Your love is my only desire. Real life on fire. 'Cause I need